Bună și bine ai venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Dacă plănuiești să treci prin Lefkada, ai ajuns unde trebuie, pentru că astăzi o să vorbim despre toate lucrurile legate de vacanța noastră de o săptămână în Lefkada, despre costuri, despre drum, cazare, recomandări de restaurante și care mi s-au părut mie cele mai frumoase plaje pe care le-am văzut. Așadar, haideți să trecem la treabă pentru că avem multe de povestit. Mai întâi de toate, cum ajungem pe insulă. Noi am plecat din Slatina și am făcut drumul dintr-o bucată până în Lefkada. Sunt undeva la 1000 de kilometri între Slatina și Lefkada și am fost 6 persoane, eu cu Adi și părinții noștri. Așadar am fost împărțiți în două mașini. Am mers cu un Ford Mondeo din 2015 pe motorină și cu un Lexus 250h hibrid benzină. Fiind mașină hibridă, am avut rezervorul ceva mai mic și a trebuit să oprim un pic mai des la benzinărie ca să alimentăm ceva mai des. Cu toate opririle noastre, am făcut 14 ore din Slatina până în Lefkada, deși Google Maps ne estima undeva la 13 ore, mi se pare că am ieșit cu un drum foarte ok, ținând cont că am avut două opriri mari în care am și mâncat, după care câteva opriri mici de toaletă sau de alimentat. Drumul per total a fost foarte ok, a fost un drum. Cu toate că am mers 14 ore, a fost foarte lejer, în special în Bulgaria, pentru că nu ne așteptam să fie destul de obositoare bucata de Bulgaria, mai ales că am mers-o pe noapte și, de obicei drumurile nu sunt extraordinare, dar să știți că nu știu dacă l-au renovat recent sau ce s-a întâmplat, doar toată partea aia de Montana a fost foarte ok. O să vă pun aici exact traseul pe care l-am urmat noi din Slatina până în Lefkada. În principiu am trecut prin Calafat, prin Bulgaria am mers pe Montana și apoi pe autostradă până la Culata, iar de la Culata până în Lefkada tot așa pe autostradă. Dar o să vă notez mai bine aici, că poate am ratat ceva acum. Noi am fost în Lexus, așadar o să vorbesc de costurile specifice acestei mașini. Noi am plecat cu plinul făcut de acasă, dar ne-am și întors cu plinul făcut, așadar nu o să punem la calcul prima alimentare. Și prima oprire la benzinărie a fost în Bulgaria, unde am făcut plinul, am alimentat cu 29 de litri de benzină și am plătit 204 lei. După care am mai oprit odată tot în Bulgaria înainte de vamă, pentru că în Bulgaria benzina este mai ieftină și am vrut să profităm de acest lucru și am mai umplut cu cât mai aveam nevoie. Am alimentat cu 11 litri și am plătit 66 de lei. Ultima alimentare înainte de a ajunge pe insulă a fost în Grecia, înainte să intrăm pe insulă, pentru că din nou este combustibilul mai ieftin decât pe insulă și am vrut să profităm. Așadar am alimentat cu 24 de litri și am plătit 225 de lei. Cu benzina asta am făcut toate drumurile noastre către plaje, către cazare pe insulă, dar în penultima zi am alimentat de 150 de lei ca să ne mai ajungă pentru ultima zi și să avem și pentru drum. Iar apoi, pe drumul înapoi spre casă, am mai oprit de 2 ori să alimentăm și am aproximat la 550 de lei, asta pentru că nu mai am bonurile și nu mai știu exact câți litri și câți bani, dar aproximativ 550 de lei. În total, pe combustibil am cheltuit 1200 de lei, iar taxele de drum, noi am trecut pe la Calafat, așa cum am menționat, așa că am plătit taxa de pod dus-întors, 27 de lei dus, 27 de lei întors, adică 54 de lei taxa de pod. Și pentru Bulgaria a trebuit să luăm 2 weekenduri de vinietă, asta pentru că nu ne încadram la o săptămână, dar au variantă de o săptămână, de weekend, de o lună. Pentru noi cel mai convenabil a fost să luăm 2 weekenduri pentru că ne-am dus sâmbătă și ne-am întors sâmbătă și asta ne-a costat 50 de lei, 25 de lei per weekend. Odată ce intrați în Grecia, nu există vinietă pentru Grecia, dar pe autostradă sunt mai multe puncte de taxare la care o să vă opriți să plătiți câțiva cenți sau câțiva euro. Odată la 30-40 de kilometri este un astfel de punct de taxare. Cea mai ieftină a fost la, undeva la 50 de cenți și cea mai scumpă a fost 3,50 euro, chiar înainte de a intra pe insulă. Toate taxele din Grecia, pe autostrada din Grecia, ne-au costat 20 de euro dus și 20 de euro întors, așadar toate taxele de drum ne-au costat undeva la 307 lei. În total, tot drumul din Slatina până în Lefkada de 14 ore cu un Lexus 250h hibrid ne-a costat 1507 lei. Cu toate că noi am fost 4 în mașină, o să împart acest cost la 2 pentru că de obicei
mergeți ori cu familia și copiii nu plătesc, ori mergeți în cuplu. Așadar, costă 750 de lei aproximativ pentru drum. Cazarea. Noi ne-am decis să ne luăm o cazare în Nidri, am făcut o fel de research și ne-am uitat la multe articole, la vloguri și cu toate că plajele frumoase sunt pe partea vestică a insulei, noi am ales cazare în Nidri, care e în partea de est, pentru că ne doream un oraș care să fie viu, să avem multe taverne și să avem pe unde să ne plimbăm seara, pentru că în principiu cam ăsta este ritualul de când mergem cu familia, mergem la plajă, schimbăm plajele, toate cele, iar seara ne plimbăm, mergem și mâncăm și ne plimbăm. Așadar, aveam de ales între Nidri și Lefkada Town, dar Nidri totuși era mai ok pentru că era mai mic, mai puțin aglomerat. Cu toate astea, dacă o să mai revin vreodată în Lefkada, aș încerca să stau și în Lefkada Town pentru că l-am vizitat în ultima seară și era așa, o atmosferă mult mai faină, e mult mai mare și centrul este mult mai mare, deci ai pe unde să te plimbi ca lumea în fiecare seară și tot nu cred că o să-l cuprinzi chiar pe tot, dar erau și multe restaurante, erau și cluburi dacă vă interesează, pentru că în Nidri nu am văzut să fie cluburi pentru petreceri și așa, dar da, aș încerca să stau și în Lefkada Town, deși am apreciat că în Nidri a fost mult mai puțin aglomerat față de nebunia care era în Lefkada Town. Hotelul la care am stat noi în Nidri pentru 7 nopți se numește Tree Island View și este undeva este printre primele hoteluri de pe strada principală pe care este faleza, așadar nu este chiar în centru, faceți undeva între 12 și 15 minute pe jos până ajungeți acolo la intrare, unde încep să fie multe taverne, magazine de suveniruri, portul și așa mai departe. Mi s-a părut chiar un avantaj de a fi mai la margine, pentru că dimineața când plecam la plajă, doar ieșeam din hotel, făceam stânga și ieșeam imediat la principală, nu trebuia să trecem pre străduțele alea super înghesuite din stațiune și să deranjăm oamenii și, în fine, mie mi-a plăcut mult chestia asta. Noi am luat prin agenția Optim Tour, deși ulterior am văzut la Paralela 45 un preț mult mai bun, așa că ce vă recomand eu este să întrebați la cât mai multe agenții, pentru că foarte multe agenții colaborează cu hoteluri sau spații de cazare din Grecia și evitați în principiu Booking-ul pentru că este mult mai scump pe Booking. Acest hotel la care am stat noi era dublu la preț pe Booking. Există tot timpul și varianta să găsiți pe Booking un hotel care vă place și apoi să contactați proprietatea direct și să vă dea o ofertă direct. Dar cumva eu prefer prin agenție pentru că mi se pare că am totuși o siguranță mai mare decât să vorbesc eu așa direct cu hotelul. Pe noi ne-a costat camera pentru 7 nopți cu mic dejun inclus 2000 de lei, adică 1000 de lei de persoană, dar micul dejun a fost ceva rău. Înțeleg că nu am plătit foarte mult, dar cu toate astea, în fiecare zi, timp de 7 zile, am primit același lucru. Am avut fructe, voi ați mai văzut un mic dejun fără fructe, nu prea am avut chestii și, practic în fiecare zi mâncai același lucru, dar, să zicem că mai bine să îl ai decât să nu-l ai, chiar dacă e mai șubred așa. În principiu mi-a plăcut, a fost curat, a fost liniște, am avut cameră cu balcon care avea vedere către piscină și implicit se vedea și marea. Chiar mi-a plăcut și eu vă recomand să stați acolo, dar să îmbunătățească micul dejun. Cred că e o afacere de familie pentru că erau 2 frați care se ocupau și de bucătărie la micul dejun, cred că făceau și curățenie și erau și la recepție. Despre mâncare, capitolul meu preferat. Ador mâncarea grecească, îmi place de nu mai pot să mănânc fructe de mare și musaca și gyros și tot ce au ei acolo, pur și simplu ador. Prețurile mi s-au părut cam la fel pe la toate tavernele, poate diferențe foarte mici de 2-3 euro la felurile de mâncare sau diferențe mici la băuturi, dar în principiu cam aceleași costuri. Noi mâncăm micul dejun la hotel undeva pe la 9:30, după care mergem toată ziua la plaje și mai mâncăm seara pe la 7 când revenim în orașul de cazare. În principiu când stăm la plajă foarte mult prin căldură, oricum nu prea ne este foame sau mâncăm un aperitiv la beach bar sau mâncăm fructe sau mâncăm snacks-uri, chestii de genul acesta, dar principalele mese sunt micul dejun și cina.
Adică să zicem că cheltuim aproximativ 10 euro de persoană pe zi ca să mergem la plajă, să ne luăm băuturi, să ne luăm snacks-uri, chestii de genul pentru toată ziua de plajă. Iar comenzile de la cină sunt tot timpul cam la fel, ne luăm pentru 6 persoane, adică ne luăm 2 aperitive la masă și fiecare și ia main-ul și băutura lui. Iar în medie am plătit cam 20 de euro de persoană la fiecare masă. În total cam 210 euro de persoană pentru cină și pentru snacks-urile, băuturile de la plajă. Și am și câteva recomandări de restaurante pentru voi. Vreau să vă spun, preferatele mele au fost Simpozio din Nidri, mâncarea a fost foarte bună, ne-a plăcut atât de mult în prima seară încât am mers și în a doua seară, deci am fost de 2 ori în această vacanță la ei. Mâncarea a fost foarte bună, am mâncat și fructe de mare și chestii specifice lor și aperitive specifice lor, dar am mâncat și friptură sau ciolan de porc, care a fost foarte, foarte bun. Și în unele zile au seară grecească, în care vin niște oameni și dansează tot felul de dansuri grecești și spargem farfurii, asta a fost foarte tare, așa că eu chiar vă recomand și să știți că acolo domnișoarele care vă cheamă la masă, de foarte multe ori vă dau niște carduri cu reducere, luați-le, sunt foarte bune, 15% reducere la toată nota. Iar celălalt restaurant preferat al meu este Pondis, care se află în Vasiliki, chiar pe plajă. A fost foarte, foarte bun. Noi am stat în Vasiliki puțin la plajă acolo și apoi ne-am decis să mâncăm acolo și am mers complet orbește. De obicei căutăm recenzii pe Google, nu mergem chiar așa, pentru că nu vrem să avem o experiență proastă, dar acolo am mers complet orbește și a fost extraordinar, a fost foarte bun, am mâncat extrem de bine, prețurile mi s-au părut mai bune decât în alte locuri, dar tot așa, niște diferențe foarte mici. Porțiile mari, mâncarea foarte gustoasă, stafful super de treabă, chiar ne-a plăcut maxim acolo la Pondi, pe unde am mai mâncat noi, dar nu a fost neapărat extraordinar, ci a fost mediocru. Am mâncat la The Barrel, tot în Nidri, din nou ok, nimic special, la Flisvos, care mie nu prea mi-a plăcut, au fost chiar mai scumpe lucrurile decât... Asta a fost cea mai scumpă masa noastră din vacanță și, sincer, nu a meritat. Mi s-a părut mâncarea mediocră, complet mediocră. Și în Lefkada Town am mai mâncat la Arodo Taverna, care are o bucătăreasă româncă și face mâncare grecească, da. Dar a fost foarte bun, dar cu toate astea cred că găsiți mult mai bine în Lefkada Town dacă stați să căutați recenzii. Nouă ne era foame și pur și simplu eram pe acolo prin port și am zis hai să alegem ceva de pe aici. Transportul de pe insulă. Aici aveți varianta de a merge cu mașina voastră personală. Noi asta am făcut, am mers cu mașina noastră personală. Ideea este că mie drumurile mi s-au părut foarte proaste, sunt foarte înguste, adică cam peste tot la plaje pe unde te duci au loc o mașină jumate. Trebuie să te înghesui cu mașina dacă vine din sens opus. Am fost la 2 plaje, ori am luat noi un drum greșit, recomandat de Google Maps, nu știu ce s-a întâmplat, dar am ajuns pe un drum oribil. Mie mi-a fost legit frică, pentru că de fapt pe majoritatea drumurilor pe care am fost spre plaje, pur și simplu ești pe munte, ai în partea dreaptă hău, cu mare și nu ai niciun parapete, absolut nimic. Mie mi se pare de speriat, dar un șofer cu experiență nu cred că se încurcă cu chestiile astea, a fost foarte ok, nu vă faceți griji neapărat, dar puteți să vă închiriați buggy, ATV, chestii de genul acesta ca să vă faceți viața puțin mai ușoară. Noi nu am închiriat, dar am întrebat cât costă. Un buggy clasic costă 70 de euro pe zi, un buggy ceva așa mai fancy care are și paravan deasupra capului să nu vă bată soarele costă 130 de euro pe zi, dar încap 4 persoane pe el. De ATV-uri nu știu, nu am întrebat cât costă, dar erau și scutere și biciclete de închiriat, cel puțin acolo în Nidri, așa că aveți foarte multe variante. Acum, depinde de voi. Activități. Ce poți să faci în Lefkada? Aici sunt foarte multe lucruri pe care poți să le faci, de la tot felul de sporturi. În Vasiliki era plin de oameni care se dădeau pe o placă cu ceva pânză, nu știu exact cum se numește, o să caut cum se numește și o să vă pun și poză, dar puteți să faceți chestia aia pentru că era plin și părea foarte fun. Puteți să vă dați cu parapanta, este și aquapark dacă mi-amintesc bine. Mai este varianta de a face o croazieră pe mare. Noi am ales dintre toate Nidri Star, dar a fost nașpa.
Eu sunt foarte sinceră cu voi și mie nu mi-a plăcut. Pleacă barca la 9:30 din port și se întoarce undeva la 6, deci gândiți-vă, sunteți 8 ore pe mare și nu ar fi asta o problemă, dar stați foarte mult pe vas. Vasul e împărțit în 3 etaje. Primul etaj care are un soi de aer condiționat și măsuțe și fotolii ceva mai comode, etajul al doilea care este parțial deschis și ultimul etaj care este complet descoperit, are doar ceva pânză să nu vă bată soarele în cap. Problema cea mai mare este că eu nu cred că au un număr limitat de bilete pe care să le vândă, ci pur și simplu bagă pe vas atâția oameni câți vin. Sună foarte ciudat, nu? Ei bine, da. Pur și simplu a fost foarte aglomerat. Gândiți-vă că noi nu am mers în mijlocul sezonului, deci nu vreau să-mi imaginez cum ar fi acum pe o barcă în Idristar sau oricare. Toate sunt la fel, toate sunt burdușite de oameni. Niciuna nu este mai bună decât cealaltă. Eu una nu vă recomand, dar mergeți și încercați pe pielea voastră. Stați 8 ore pe barcă, sunt mai multe opriri, oprește pe plaja Egremni, oprește vreo 20 de minute undeva în larg lângă Porto Cațichi, oprește pe o plajă din Itaca, vă duce în Fiscardo, în Kefalonia. Și cam atât, în rest nu mai sunt opriri, ci doar vă duce la o peșteră care, credeți-mă, nu este absolut nimic cu ea, o să vă pun aici un video, vă trece pe lângă ceva insulă cu scorpioni, dar nu vedeți nimic, adică doar treceți și cam aia e. Adică stați foarte, foarte mult pe barcă și ajungeți în locațiile respective și stați undeva la o oră și jumătate de nu apucați să vă bucurați de nimic. Din păcate. Dar puteți să faceți asta. Costul pe care vi-l dă prima dată acolo la toate centrele astea de cumpărat este de 50 de euro cu tot cu masă. Noi l-am luat cu 33 de euro, deci se negociază maxim la chestiile astea. Și îi găsiți peste tot, deci nu sunt doar în Idri. Noi, spre exemplu, am cumpărat de la un băiat care a venit să vândă pe plajă în Porto Cațichi și da, de la el am luat. Ne-a făcut ofertă de 200 de euro pentru toți 6 cu masă, adică 33 de persoane. Noi ne-am dus, dar nu aș mai face asta niciodată. Dar există tot timpul și varianta să luați barca voastră. Ar fi fost o idee foarte bună, dar eu am fost puțin speriată. Mie mi-a fost cam frică, așa că nu am făcut chestia asta, dar costă undeva, dacă mi-amintesc eu bine, 100 de euro. L-am întrebat pe cel care era cu bărcile fix vis-a-vis de hotelul nostru. 100 de euro pentru o barcă de 6 persoane plus combustibilul pe care îl consumați. Extras, adică aici includem suveniruri, înghețată, prăjituri, chestiuțe așa pe care, nu știu, sucuri de la market, lucruri pe care vi le mai cumpărați voi extra. Suveniruri nu prea luăm, în principiu nu prea luăm suveniruri, dar tot timpul când mergem în Grecia luăm pentru prietenii noștri ulei de măsline, pentru că știm cu siguranță că îl folosesc și este mult mai calitativ decât cel pe care îl găsim în supermarketuri în România. Așadar, am luat ulei de vreo 40-50 de euro și în rest, înghețată, prăjiturele, chestii de genul. Am luat niște suveniruri pentru mine, niște parfumele pentru mine, în fine, chestii de genul acesta. Așadar, aș zice undeva la 100 de euro ce am mai cheltuit noi pe chestiile astea în plus. Ajungem la final cu un cost de 3450 de lei pentru o singură persoană, cu drumul de ajuns până în Lefkada, cazare, suveniruri, mâncare, absolut tot. Ăștia sunt banii pe care noi i-am cheltuit de persoană timp de o săptămână în Lefkada. Mi se pare un preț foarte bun. În continuare, Grecia este mult mai ieftină ca destinație de mers în vacanță decât Italia, Spania, Franța și așa mai departe și merită cu siguranță să veniți. În ceea ce privește insula, a fost frumoasă, au fost priveliști foarte frumoase, dar cumva nu a fost pentru mine neapărat. Am preferat mult mai mult vacanța pe care am avut-o în Sitonia, în Halkidiki anul trecut. Asta doar pentru că sunt o persoană ceva mai comodă. Nu-mi place să stau o oră ca să merg la plajă cu mașina, să cobor și să urc atâtea scări și să ajung acolo și să fiu mai departe de bar, să nu pot să... Adică eu când mă duc în vacanță vreau să fie tontul pe relax, să mă simt bine, să nu depun prea mult efort și mi se pare că acolo a trebuit să depun cam mult efort pentru o vacanță relaxantă cum îmi doream eu. În fine, probabil, cu siguranță, părerile sunt împărțite și sunt oameni cărora le place foarte mult Lefkada și se duc ani la rând.
pot să înțeleg cu siguranță, dar pentru mine personal nu a fost potrivită. Și vreau să vă spun și ce plaje am vizitat noi înainte să încheiem acest video. În prima zi am mers pe două plaje foarte drăguțe, mai mici, liniștite, nu au culoarea aia nebună pe care o știți, albastrul ăla foarte, foarte frumos, dar au fost foarte frumoase, Afteli și Amușa, nu știu exact cum se pronunță. Spre astea două a fost drumul ăla oribil, dar probabil am făcut noi ceva greșit și ne-a dus Google Maps pe ceva trasee secrete. Nu vă recomand neapărat să vă luați după el. Plajele mele preferate au fost Cavalichefta, aia a fost cea mai frumoasă plajă pe care am fost vreodată. Absolut superbă. Aveați și bar, șezlonguri, pur și simplu tot ce aveați nevoie și este extraordinar de frumoasă. Și Catisma, deci Cavalichefta și Catisma au fost preferatele mele. Mi-a plăcut și Portocațichi, dar din nou problema mea, ideea este că ca să ajungi, după ce cobori cele 100 de scări, ca să ajungi undeva unde e mai puțin aglomerat și nu stai prosop lângă prosop, trebuie să mergi ceva pe plajă, să mergi, te pui acolo și dacă cumva vrei ceva de la bar, îți iei gândul foarte rapid când îți amintești că trebuie să mergi și să urci 100 de scări. Deci, asta pentru mine nu a fost neapărat ideal. Asta pentru că e foarte cald, deci era extrem de cald. Noi am fost în a treia săptămână din iunie și a fost foarte cald chiar și atunci. Deci nu pot să-mi dau seama cum este în perioada asta acolo. Dar, în general, când mergem la plajă și stăm așa toată ziua și e foarte cald, te mai ducem la beach bar, mai bem un suc, o bere, ceva. Dar aici n-aveai cum să faci chestia asta, așa că nu am stat toată ziua pe această plajă, fiindcă nu aveam cum. Și am mai fost pe plaja din Vasilichi, e o plajă mare, cu mai multe beach baruri. Este o plajă perfectă dacă sunteți cu copii, pentru că este apa foarte mică, mult timp, trebuie să mergeți mult ca să ajungeți la apă mai mare, așadar cred că e potrivită pentru copii. Dar cam astea au fost toate plajele pe care mi le amintesc acum, preferatele mele, toate recomandările mele, tips and tricks și toate costurile pe care le-am avut în această vacanță. Țineți minte, 3500 de lei, o săptămână întreagă în Lefkada. Eu vă pup, vă mulțumesc că v-ați uitat la acest video și ne vedem săptămâna viitoare. Pa, pa!